uitam puțin prin grădină. Pot să vă arăt și dumneavoastră. La fel, nu am stropit cu absolut nimic chimic și din nou pomii mei au fructe. Incredibil, nu? Ei, dar lăsăm acest aspect. Vă salut, dragi prieteni, bine ne-am regăsit la un nou videoclip. După cum vedeți, mi-a revenit 99,9% vocea. Știați că sunt puțin răgușit, am făcut o fibroscopie. Domnul doctor mi-a spus că nu crește nimic pe aici, prin laringele meu. Mă bucur foarte mult, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. Și cu această ocazie, pentru că pot să vorbesc de această dată, vreau să continuăm puțin seria de materiale despre tăierile în verde la pomii fructiferi, pentru că este foarte important acest aspect. Am observat foarte multe comentarii ale dumneavoastră în secțiunea comentarii de pe canalul meu. Mulți m-ați întrebat și în privat și am văzut că este un trend despre tăierile în verde. Și da, într-adevăr, a început sezonul tăierilor în verde la pomii fructiferi, dar după cum ați observat în videoclipul anterior, tăierile în verde la pomii fructiferi nu se fac așa de dragul de a se face tăierile în verde. Sunt speciile care au o perioadă de lemnificare mai devreme, dacă aș putea spune eu așa. Sunt speciile care iubesc influențele mediteraneene, adică iubește căldura mai mult și nu prea suportă bine înghețurile târzii și acele specii au nevoie de tăieri în verde. Acolo v-am enumerat cireșul, vișinul, caisul, chersicu, nectarinul, migdalul, smochinul și așa mai departe. Dar nu intrăm în detalii despre aceste specii pentru că în zona în care eu locuiesc nu trăiesc foarte bine. Am câțiva cireși plantați, când va veni vremea o să exemplificăm pe aceea. În general, tăierile în verde se practică foarte mult în intensivele mari. Dumneavoastră, având grădini mici și mijlocii, teoretic nu trebuie neapărat să mergeți să faceți aceste tăieri în verde. Dar având prun și măr și păr și alte specii despre care am vorbit în materialul anterior și v-am spus că perioada de lemnificare este mai târzie și se fac tăieri în verde și la acestea, dar mai mult se fac niște operațiuni speciale, dacă aș putea spune așa. Astăzi o să exemplificăm pe măr și este valabil și la prun, este valabil și la păr, câteva tăieri propriu-zise pe care le putem face cu foarfeca, acum în verde. Și după aceea o să continuăm cu o serie de materiale scurte, un minuțel, două, în care vă arăt diferite tehnici speciale care se pot aplica, mai ales acum în verde. Pentru că ele se pot aplica, teoretic o parte din ele se pot aplica și în uscat atunci când facem acest lucru. Și vreau să vă spun că tăierile în verde, mai ales în grădinile mici și mijlocii, mai ales la speciile care se lemnifică mai târziu, măr, prun, gutui, păr, din punctul meu de vedere nu sunt necesare în grădină, așa că din punctul meu de vedere ar trebui să lăsăm pomii așa cum sunt și să facem tăierile în uscat. În special primăvara, pentru că avem timpul necesar, nu suntem într-o intensivă mare. Dar ce facem în cazul în care, de exemplu, nu știu dacă se observă foarte bine aici, pomii noștri pur și simplu se aglomerează unul pe altul. Da? Deci eu nu mai pot trece printre ei pentru că am câteva ramuri aici care mă încurcă. Ei bine, în acel moment, dumneavoastră puteți să veniți să faceți tăierile în verde, pentru că se numește tăiere în verde, și anume opriți pur și simplu coroana unor pomi vecini să se intersecteze, pentru că este foarte important acest aspect. Și în momentul în care faceți tăierile acestea, pur și simplu că vreți ca aceste coroane să nu se apropie, acesta fiind un caz, pentru că vă vom prezenta câteva cazuri pe parcursul materialului, trebuie să știți de unde tăiați. Teoretic trebuie să tăiați la fel cum ați tăia în uscat. Să știți fiecare ramură ce reprezintă, dar asta nu mai este o problemă pentru că am făcut seria de materiale și mergem și tăiem efectiv de acolo de unde este necesar. Iau camera, vă prezint exact despre ce este vorba și vă arăt de unde tăiem. Așa, și după cum vedeți aici, avem pur și simplu această creștere anuală care tinde să se intersecteze cu coroana pomului vecin. Noi, în momentul în care venim să facem o tăiere, ne uităm pur și simplu ce avem pe ramura respectivă și ne ducem despre vârf către o zonă propice unde am vrea noi să păstrăm coroana. Deci undeva în zona aceasta noi am vrea să oprim coroana, da? Și ne uităm ce avem aici. Și avem o creștere verticală anuală, dar mare atenție, nu este una lacomă, și avem una puțin orizontală la un unghi de inserție puțin mai mic. După cum bine știm, la măr, ce este spre orizontală, cu unghiuri deschise, fructifică. Ce este pe verticală,
nu fructifică. În acest moment eu vin pur și simplu și execut o secțiune în zona acestei creșteri la un unghi mai mic. Mare atenție, în momentul în care fac tăierea aici, voi face o tăiere cu 1-2 mm mai mult decât de obicei atunci când facem tăierea în uscat. El nu mai are mugure, nu va mai pleca de aici, dar acesta nu se poate numi un cep propriu-zis. Iar în momentul în care această ramură ar putea să se aplece și să meargă în continuare, să mi se ducă și să-mi deranjeze pur și simplu coroana respectivă, voi face o scurtare a ei undeva la 2-3 frunze, pentru că din subsioara acestei frunze un mugure va crea un lăstar de acolo. Și cam aceasta este procedura. Și la fel procedați cu toate. Și în acest caz putem tăia tot de aici și în acest caz tăiem din această zonă, vedeți? Și astfel noi am eliberat oarecum coroana de posibile. Aici putem merge puțin mai departe. Aici avem o creștere care merge de asemenea. La fel venim și secționăm. Și astfel noi am eliberat zona respectivă dintre pomi. La fel procedăm și în partea aceasta, dar nu voi mai face acest lucru acum pentru că nu vreau să vă răpesc foarte mult timp. Foarte simplu, da? Chiar dacă noi am făcut niște tăieri care pur și simplu ne-a eliberat un spațiu pe unde să trecem în grădină la noi, se numesc tăieri făcute în verde, pentru că sunt permise aceste tăieri. Dar nu generalizăm către pom. Și mare atenție de unde tăiați, pentru că puteți genera lăstare anticipați, pe care pur și simplu nu ni dorim. O să vă explic eu despre ce este vorba într-un alt material și despre lăstarii aceștia anticipați. Și acum trecem la a doua posibilitate în care puteți face tăieri în verde. Aici chiar este indicat să vă uitați în pom. Sub acțiunea vântului, intemperiilor, pur și simplu ați trecut și ați rupt o ramură fără să vreți. Următorul pas pe care îl veți face va fi să îndepărtați, să eliminați din pom ramurile care sunt rupte, bolnave, fisurate sau pur și simplu au o problemă. Și același lucru o să fac și eu aici, pentru că am văzut într-o anumită zonă, nu știu dacă se observă, ba da, se observă. Așa. V-am spus, este bio, dar este totuși, ar putea însemna un semn de boală. În momentul acesta l-am eliminat. Deci cea de-a doua regulă ar fi ca toate ramurile bolnave, toate semnele de boală și tot ce aveți dumneavoastră în pom neconform, să le eliminați tot așa prin tăierile în verde. Dacă ați observat în materialul anterior, v-am spus că tăierile în verde la pomii fructiferi gen măr și păr și prun în special se vor face în perioada iulie-august, pentru că perioada de lemnificare la aceste specii este mult mai târzie. Și în momentul în care noi facem tăieri mult mai devreme, vom putea pur și simplu să facem mai mult rău pomului decât bine. Deși v-am spus, din punctul meu de vedere, nu este nevoie, atâta timp cât aveți o grădină mică, la aceste specii să faceți tăieri în verde. De fapt, de drept, dacă nu sunteți niște profesioniști, nu intrați să faceți tăieri în verde nici măcar la speciile enumerate mai devreme. În schimb, faceți aceste tăieri după ce ele intră în vegetație. Ba chiar la caici, la piersic și la nectarin este indicat chiar după scuturarea florilor să faceți tăierile în verde, pentru că atunci, poate sub acțiunile înghețului, veți vedea că anumite zone au fost degarnisite de rod și au rămas în alte părți. Dacă dumneavoastră tăiați înainte, nu mai puteți să tăiați, dar așa puteți selecta unde păstrați rodul respectiv. Acum, foarte important. Deci curățăm pomul după jumătatea lunii iulie, deci spre finele lui iulie și spre jumătatea lunii august. Curățați pomul de toate ramurile bolnave, de toate semnele de boală, de toate frânturile din cauza interperiilor. Vă puteți crea spații de trecere, adică pur și simplu coroana se duce într-o zonă unde nu doriți dumneavoastră. Mergeți și tăiați, v-am explicat cum. Și după aceea mai există o posibilitate. Observați, de exemplu, niște lăstari care cresc foarte înalți. Acei lacom din
mărul respectiv sau din părul respectiv. Ce puteți face dumneavoastră? Nu vă veți duce să îi îndepărtați, să-i secționați, pentru că acest lucru veți face în uscat. În schimb, vă voi arăta o tehnică și voi explica și într-un alt material despre cum puteți proceda cu acest lăsare. Haideți să luăm camera și să exemplificăm. Și avem aici un exemplu clar. Observați? Aceasta este o creștere lacomă. Dar această creștere, eu am nevoie de ea pentru garniserea coroanei anul viitor. Da? Dumneavoastră nu mergeți acum pur și simplu un pom, cum este și aceea de aici, care se vede, pentru că va trebui să le îndepărtați pe toate. Iar acest lucru, v-am spus, îl veți face în uscat, de la inel și așa mai departe. În schimb, dacă doriți ca să păstrați o anumită ramură, veniți și faceți o torsionare a acestor lăstari. Cum se face acest lucru? Pur și simplu cu două mâini sau cu o singură mână, în funcție de puterea dumneavoastră, veți lua și veți răsuci efectiv acest lăsar. Observați cum fac eu aici. Poate vi se pare ciudat, dar acest lăstar va fi vindecat de către pom până se va termina perioada vegetativă. Acest lucru se poate face și în primăvară, dar el nu va mai crește foarte viguros. Și acest lucru puteți face cu foarte mulți din lăstarii dumneavoastră din pom. Iar în materialul ce urmează o să vă explic detaliat cum se face și acest lucru. Dar de ce facem aceste torsionări? N-am putea pur și simplu să venim cu foarfe ca să intrăm în pom și să secționăm noi toți acești lacomi în verde, pentru că, da, ce mi-e să-i torsionez? Ei bine, în momentul în care pomul pornește în vegetație, principala lui directivă, dacă aș putea spune așa, programată genetică, este să îndrepte toată seva, sau mare parte din resursele lui, către aceste creșteri lacome, dezvoltarea coroanei și către creșterile anuale. El va face acest lucru pentru că așa este programat el, să ocupe cât mai mult spațiu și să fie primul sus acolo la lumină, orice pom are acest lucru. În momentul în care dumneavoastră veniți și secționați acest lacom, el va înțelege că l-a rupt ceva și va trebui să-l regenereze, să-l facă din nou și va împinge mult mai multă sevă. În momentul în care dumneavoastră faceți această torsionare, această frântură, la mai mulți dintre ei, în acel moment pomul va căuta să repare această rană și după aceea va direcționa seva în sus și mare parte din seva lui o va direcționa către fructe și către celelalte funcții ale pomului. Așa că, din punctul meu de vedere, la tăierile în verde, nu faceți decât aceste trei operațiuni în ceea ce privește mărul, prunul, părul și gutoiul. În rest, mai ales dacă aveți grădini mici și mijlocii, lăsați-le așa. În ceea ce privește prunul, o să fac un material în care o să vă explic puțin ce puteți face cu tăierile în verde, pentru că acolo există posibilitatea unei grăbiri a intrării pomului pe rod. Dar condițiile trebuie să fie foarte propice, așa cum aș spune, după cum veți vedea în materialul următor. Iar până atunci, eu vă doresc toate cele bune.